Da, bună de tot asta, într-adevăr, cu un potențial dialog între omul nostru, Marian Ceaușescu și Corneliu Vadim Tudor. Nu mi-a trecut junghiul ăla chiar de tot, dar o să încerc totuși să vedem cam cum ar suna. Vadim Tudor, să zicem, venind la o televiziune în costumul ăla lui alb, imaculat, coborând dintr-o limuzină cu niște brabelași de aia care îi cărau mapele pe lângă el și amărâtul nostru, da, undeva lângă o streașină, apostrofându-l pe marele senator. Vadime, mă, securistule, mă! Numai că, atenție, Vadim, mult mai orgolios decât nei ca nimeni ăla de Mitică Dragomir, ar lăsa ce ar avea în mână, vaza aia de flori pe care, să zicem, eu ducea Nadiei Ciurlin, da? Eu dă unui cărător de la de mapă și se duce către ăsta. Că măcar fizicul, fiind impunător la Corneliu Vadim Tudor, asta îi dădea poate și pretenția că știe să se lupte. Și se ducea spre Ceaușescu să-mi ia de gât. Vii să mă bați, mă, comunistule, mă, ceaușistule. I-ar fi zis Ceaușescu lui Vadim, la care ăla, limbricule, uite bă, vorbește nenorocit, tu ești talpa țării, boule. Și bineînțeles nu-l mai scotea după aia din toate și nu le putem reda ce ar fi fost la gura lui Vadim. Ar avea cuvintele la el totuși, nu era un Giovanni. El învârtă 5 cuvinte. Oricum ar fi fost un moment antologic, că Vadim făcea praf și pulbere de nervos ce era. Îi crăpa o venă. Ăștia la alți nu. Securiștii ăștia modești, ca Mitică, nu aveau pretenții. Că atâta timp cât lui mergea bine lui Mitică, el era obișnuit că îl înjură lumea. Ăla nu. Ăla era genul, cum povesteam zilele trecute cu marii noștri intelectuali care scriau niște rahaturi de texte și după aia se așteptau să elogieze toată planeta. Vadim chiar spera ca lumea să-l primească, să-l aplaude, să avea orgoliu ăsta, nu-și mai aparținea de mult. El era în interiorul lui un altul. Da? Doar pe din afară era spurcăciunea pe care o cunoșteam. În interior el se transformase, se păcălise pe el însuși. Da? El mergea cu picioarele lui, era în umbra lui, în scheletul lui, dar era un altul în interior. Un farseur mai mare decât cel pe care îl vedeam la suprafață. Asta era problema. Și atunci îl chema interiorul să se ducă să intre în conflict, deși el se știa. Un securist, un borfaș, un corupt, un ordinar. Da? Le avea pe astea, la chemarea, da? Acelui fals din interior era mai mare decât a individului, da? Care coordona acele mișcări. Și se ducea să-l ia de guler pe ăsta. Așa ar fi fost.